voi, tineri copile, de dormiți, de nu dormiți, vă rugăm să vă treziți. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Și am oprit să corindăm, vestea nașterii să o dăm. Cu toți să ne bucurăm și de bine să vă spun, din dăienul nostru bun, în ajunul de Crăciun. Deschide ușa, creștine, deschide ușa, creștine, că venim din nou la tine, la mulți ani cu bine. Drumul lung și-am obosit, drumul lung și-am obosit. De departe am venit, la mulți ani cu bine. Noi la Biflaim am fost, noi la Biflaim am fost. Unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și pe asta mama, și-am văzut și pe asta mama, Pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine. cum umbla din casă în casă, cum umbla din casă în casă. Ca pe fiul ei să nască, la mulți ani cu bine. Umbla în jos și umbla în sus, umbla în jos și umbla în sus. Ca să nască pe Iisus, la mulți ani cu bine. Și de-acum până-n vecie, și de-acum până-n vecie. Mila Domnului să fie, la mulți ani cu bine. Care cu puterea sa, care cu puterea sa, Mântui va e lumea, la mulți ani cu bine. La mulți ani cu bine. Urați celor rătăciți și ei trebuie iubiți și aduși pe calea dreaptă unde binele așteaptă. Să ne bucurăm români, fiindcă toți suntem creștini. Dar mai am o replică. Mergeți la biserică. Trei păstori se întâlniră, trei păstori se întâlniră. Raza soarelui, floarea soarelui, și așa se sfătuiră. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem. Raza soarelui, floarea soarelui, floricele să culegem și să facem o cunună, și să facem o cunună. Raza soarelui, floarea soarelui, să-o împletim cu voie bună și să-o ducem lui Hristos, și să-o ducem lui Hristos. Raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos. Raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos. Gospodar cu greutate, cum nu sunt prin alte sate. Harnic, săritor și bun, cum e neamul la român. Așa este și în Dăieni, cea mai primă cetățeni. Dobrogeni de viță veche, oameni fără de pereche. Așezați de multă vreme, nici pe malul Dunărene. Primar testare vei de la 1603. Doamne, fii cu mine bun, mâine vine Moș Crăciun.
Dacă vrei să-mi dai și mie, Moș Crăciun, o jucărie, mi-aș dori un cal de lemn și un piston de crasă-sen și o trompetă să răsune, Moș Crăciune. N-am nimica să-mi ajungă și copiii mă alungă. N-am hăinuțe și ger, doar măicuța mea din cer. Lacrimile mie toate mi le știe. E Crăciun, e seara sfântă, îngerii colinde cântă, stele se aprind la geam, eu m-am învățat să n-am, dar te aștept cu minune, Moș Crăciune. Îngerii să se adune, Moș Crăciune. M-ar cuprinde întristarea dacă n-aș face urare unui om de notă mare. Este vorba, scurt, taman, de preotul Mădălin Adrian, păstorul nostru iubit, ce în Făgăraș a venit și cu sârb ne postorește. Doamne, de rele păzește și familia-i frumoasă, Doamne, fie sănătoasă, să ne fie cu binețe până la adânci bătrânețe. Omul care ne învață și ne dă sfaturi, povață, ne învață ce-i biruința, cum să ne păstrăm credința, crezul, Tatăl nostru, eu, cum ne ajută Dumnezeu. De aceea îți urăm cu drag mulți ani să pui și rag. Ia mai urați, măi, flăcăi, și sunați din zurgălăi. Să răsune episcopia, că avem preot clasa întâia. Bună seara, cansera, noi cu plugul am plecat de la case ca înălțean, cum a zis Badea Traian. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul de toate, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Nu venim cu vreun gând rău, ci venim cu Dumnezeu, noul an să vi-l vestim, azi când cel vechi o sfârșim. Zile bune să vă dea Dumnezeu cu mila sa, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Noul an care a venit, nu știm dacă-i fericit, dar prin anii ce-am trecut, tot mai bătrân ne-am făcut. Mâine poate cine știe, vom fi toți în veșnicie, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Cât de grele suferinți ați îndurat voi, părinți, dar pe toate le-ați răbdat, Domnul Sfânt va ajuta. Ne-ați crescut plugar de neam, ca să vă urăm la geam, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Voi vă duceți, dragi părinți, cu anii de suferinți, noi rămânem după voi, lângă plug și lângă voi. Să vă pomenim oricând, cât vom trăi pe pământ, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Nu mai este încă o dată noapte sfântă ca aceasta, nu urăm pentru colaci, nu ghețăm pentru pitaci, ci păstrăm deprinderi bune de la vremile străbune, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. De urat am mai urat, dar ne e comun sera, pe la casa dumneavoastră, departe de casa noastră. Căci suntem înfrigurați și cu daruri încărcați, mulți ani să trăiți.
Ziua Sfântului Vasile să vă fie tot spre bine, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Ziua Sfântului Vasile să vă fie tot spre bine, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Și ceva pentru final, să dăm și noi un semnal. Știu urarea că vă place, urați toți acum. Pace, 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 la anul și la mulți ani. Preasfinția voastră, Preasfințite Părinte Visarion, Domnule primar, iubiți credincioși, ne aflăm, iată, cu ajutorul Dumnezeu, în pragul marelui praznic al nașterii Domnului, praznic care aduce în inimile tuturor creștinilor ortodoxi multă bucurie, pentru că în acest praznic Dumnezeu Tatăl, din dragostea sa nemărginită față de om, față de fiecare dintre noi, trimite în lume pe Fiul Său cel unul născut, pentru ca pe noi oamenii să ne ridice la cer. În seara aceasta ne aflăm la un frumos concert de colinde, pentru că colindul face parte din bunătatea sufletului creștinului ortodox român. Colindele sunt Evanghelia nescrisă a Mântuitorului Hristos. Prin colind, vestea nașterii Domnului ajunge mai ușor și mai repede în sufletele noastre. Prin colind, primim mai bine mesajul nașterii Mântuitorului Hristos. Concertul din seara aceasta l-am gândit ca să aibă două părți. În deschidere am ascultat corala Nihil sine Deo, care anul acesta a avut o activitate foarte bogată. A colindat multe personalități, printre care și pe preafericitul Părinte Patriarh Daniel, fiind primul cor din Episcopia Tulcii care a ajuns să colinde pe Patriarhul României. Acum urmează să ne încânte sufletele grupul psaltic Tronos al Catedralei Patriarhale din București, condus de Părintele Arhidiacon Mihail Bucă. Am gândit acest recital de colinde al grupului Tronos ca el să aibă trei părți. În prima parte, recitalul va cuprinde catavasiile nașterii Domnului, urmat de un buchet de colinde și vom încheia concertul cu două cântece românești, fiindcă la 1 decembrie sărbătorim cu toții Ziua Națională a României. Așadar, să ascultăm cu atenție și bucurie recitalul grupului Tronos. Stricăciune din Tatăl, mai înainte
Cel ce ai înălțat fruntea noastră, Sfânt ești, Doamne. Toiam din rădăcina lui Iesei și floare din trânsul Hristoase, din Fecioară ai odrăslit, ce lăudat din muntele cel cu umbra deasă, venit ai întrupându-te din cea neispitită de bărbat, cel fără trup și Dumnezeu, slavă puterii tale, Doamne! Dumnezeu al păcii, Tatăl îndurărilor, pe îngerul sfatului celui mare, dăruindu-ne pace, l-ai trimis nouă, deci povățuiți fiind la lumina cunoștinței de Dumnezeu, de noapte mânecând te slăvim, iubitorule de oameni. Din pântece pe Ionan l-a lepădat fiara mării, precum l-a luat și în Fecioară, sălășluindu-se cuvântul și trupluând, a ieșit păzindu-o nestricată, că cel ce n-a pătimit stricăciune, pe ceea ce l-a născut, o a păzit nevătămată. Tinerii în bună credință fiind crescuți, nebunească poruncă, nebăgându-o în seamă, de groaza focului nu s-au spăimântat, ci în mijlocul văpăii sfânt au cântat, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântând. Cuptorul cel răcorit ai chipuit, chipul minunii cei mai presus de fire, că dați pe tinerii pe care i-a primit, precum nici